Suntem pe bulevardul Nicolae Grigorescu, Versace. Și polițistul o să-ți dea, următoarea intersecție se numește Diham. Intersecție Basarabia cu Grigorescu. Și polițistul o să-ți dea la dreapta la semaforul ăla. Nu depășim, oprim. Așa, nu depășim. Când suntem în școală, stăm în banca noastră. Oprești. Că mai ai timp să 25 de minute de examen, ai timp să o lași pe ea să plece, îi faci semn, du-te tu și eu rămân. Că eu am timp, 25 de minute de examen, am timp suficient. Foarte bine. Ochii după indicatoare. Unde nu cunoști drumul, indicatoarele te ajută cel mai mult. Mașina asta neagră te deranjează nițel? Da, pune semnal atunci. Uite-te și în oglinda aia. Poți să te folosești de puțin bandă de la ăștia? Poți. Atât, e suficient să nu lovești doar. Perfect. Și acum, ce indicator avem noi? Nu, la semafor acolo. Ce culoare are, pardon? Verde. Facem la dreapta, da, ai pus semnul la dreapta? Nu opri, te rog să nu oprești mașina. De aici, de la trecerea de pieton, piciorul de pe accelerație se mută deasupra la frână. Nu oprești, te rog să nu oprești. Rotești de volan. Aici e prima bandă, e parcare, da, uite aici e parcare. Tu intri în banda numărul 1. Ce culoare au pietonii? Nu se vede. Ia mai uite-te odată dacă nu vezi. E roșu, atunci pleci. Și am intrat pe bulevardul Basarabia.